Salutare, dragi prieteni! Elena Lasconi, într-un interviu pentru News.ro, spune că contractul pentru F-35 ar trebui ori reziliat, ori să avem condiția să facem actualizările de soft din țară. Trebuie să ținem aproape de Uniunea Europeană pentru că are o linie constantă, ceea ce nu se poate spune despre Washington. Și, după părerea mea, este prima mutare inteligentă a lui Lasconi, adică în ceea ce privește relația noastră cu Statele Unite ale Americii, care, așa cum s-a văzut în ultimul timp, a fost deteriorată doar din vina americană, aș spune eu. Aici mă refer și la faptul că Statele Unite ale Americii au blocat visa waiver-ul pentru o perioadă nedeterminată de timp, după ce am stat așa de mult timp, mă rog, nu eu, că v-am mai spus, nu am de gând să merg în Statele Unite ale Americii, sunt locuri de vizitat mult mai ok, după părerea mea, decât Statele Unite ale Americii, dar pentru românii care ar fi dorit să viziteze Statele Unite ale Americii, această amânare, această anulare a visa waiver-ului a fost foarte dezamăgitoare, mai ales pentru cei care deja își cumpăraseră bilete de avion și aveau vacanțe programate în Statele Unite ale Americii. Și aici mă refer acum la interviu, așa cum vă spuneam, pe news.ro, în care Elena Lasconi este primul șef de partid parlamentar și candidat la președinție care pune în discuție contractul de achiziționare de către România a avioanelor americane F-35. Într-un interviu acordat News.ro, președinta USR afirmă că acest contract, prin care România ar urma să cumpere 32 de avioane F-35 cu 6,5 miliarde de dolari, trebuie să fie reziliat, fie negociat, astfel încât actualizările de soft să poată fi făcute la noi în țară și nu de către Washington. De ce este foarte important acest lucru? Păi iată de ce, pentru că administrația Trump este o administrație imprevizibilă, nu știm ce se va întâmpla în Statele Unite ale Americii și riscăm să cumpărăm niște avioane care, în momentul în care se schimbă softul se actualizează, rămânem cu avioanele și ne uităm la ele, pentru că nu-i așa, Statele Unite ale Americii dețin această posibilitate de activare și dezactivare a softurilor, ceea ce nu este ok. Pentru că dacă o țară precum Statele Unite ale Americii devine, așa cum vedem noi acum că devine un inamic al lumii libere, un inamic al Occidentului, al Europei, al Uniunii Europene, atunci nu putem risca să dăm 6,5 miliarde de dolari pe ceva ce nu o să putem folosi după câțiva ani. Da? Asta este un lucru foarte esențial. Știți foarte bine că am criticat-o pe Lasconi în mai multe rânduri în care a vorbit prostii și, după părerea mea, chiar la anularea alegerilor prezidențiale, când a ieșit la rampă mai virulent decât Simion. Aceea a fost o greșeală și alte atacuri și astfel de ieșiri. Eu înțeleg că ea vrea să preia un electorat de tip mai degrabă suveranist ca să și-l convingă, ca să zic așa, ca să convingă să o voteze, dar nu poate să uite de electoratul ei, electoratul european cu viziuni democratice și efectiv să spună tot felul de prostii. Aici, acum, o lăudăm pentru că spune niște lucruri corecte, spune lucrurilor pe nume, așa cum sunt ele. Alternativa indicată de către Elena Lasconi este achiziționarea de avioane de luptă din Europa. Așa cum știm, sunt 4 sau chiar 5 firme, dacă nu mă înșel, companii mari care produc avioane de luptă foarte bune. Este o companie Saab Gripen suedeză, este o companie germană, este compania franceză Dassault. Mai este, de fapt, Franța are 2 companii care produc avioane, mai este și Eurofighter-ul, mai produc și britanicii, deci avem de unde alege și la prețuri mult mai rezonabile. Așa, de asemenea,
candidata la președinție, care astă toamnă a intrat în turul 2 înainte ca alegerile să fie anulate de către Curtea Constituțională a României, așa cum știm, spune că între Statele Unite ale Americii și Europa și Uniunea Europeană, România trebuie să opteze pentru cea din urmă. Lasconi spune că dacă va câștiga alegerile, va orienta țara către grupul Franța, Germania, Marea Britanie, care se conturează acum și către integrarea în proiectata Federație Europeană, deoarece linia Bruxellesului este predictibilă și rezonabilă, în timp ce noua administrație de la Washington, așa cum știm, a făcut în ultimele luni multe gesturi imprevizibile și controversate. Referitor la politica internă, Lasconi afirmă că ar fi o catastrofă ca Ponta să preia PSD-ul. În opinia sa, PSD are doi candidați la președinție în momentul de față, pe George Simion și pe Victor Ponta. Antonescu, spune Lasconi, este al PNL-ului și pot să mă gândesc și la Nicușor Dan, că este al PNL-ului, a mai adăugat Elena Lasconi. O să vă las linkul în comentarii. Este un articol foarte interesant pe care vă invit să îl citiți și voi.